Salutare! Așa pe seară, cum e acum, o să vorbim despre ce înseamnă cedarea și, bineînțeles, cum să nu rănești manifestarea. O să mai citim și câteva comentarii pe aici de pe canalul Laurentiu Marga și vedem în ce direcție se duc explicațiile. O tipă de pe YouTube, Dana, spune: Laurențiu, eu dacă simt tot timpul încredere în tine, se întâmplă ceva minunat. Inexplicabil, care se adâncește. Când simt încredere și atât. Dragă Dana, tot ceea ce este necesar este doar atât ce spui tu și este corect. Vin oameni de peste tot la mine de atâția ani. Tot vin și tot vin. Câteodată mă și amuză când îi văd atât de naivi. Din ce perspectivă spun că ei sunt naivi? Ei spun că vin la mine să învețe, de ei se opun total atunci când încep să le lovesc în ego, atunci când încep să le explic ce înseamnă tehnica, cum trebuie să o facă și de ce prostii trebuie să se lase. Dar nu îi impun într-un fel anume viața lui să fie, în niciun caz. Îi spun să se lase de prostii, să fie serios, muncitor, cum altfel. Dar ei ce fac? Ei vin și vor să fie învățați conform lor. Ei nu înțeleg. Învățătura nu curge așa. Conform ție, nu ți-a mers absolut nimic, altfel nu ajungeai la mine. Și atunci, dacă tot ai ajuns la mine, conform ție, trebuie să moară în tine și să aplici conform mie. Altfel nu merge, nu o să meargă și n-a mers niciodată. Ei vor ca minunata grație să curgă către ei, de ei continuă să mintă în viața lor. Ei vor ca minunata grație să îi îmbăieze, de în continuare vicleni încearcă să creeze tot felul de viclenii cu amicilor, cu prietenilor, cu părinților, copiilor. Nu merge. Trebuie să fii corect și straight peste tot. Nu spui că în spiritualitate ești corect, dar cu prietenii sau față de alții ești escroc. În niciun caz nu merge așa. Mai ales că sunt indivizi care vin și mă întreabă: Laurențiu, vreau să învăț cedarea. Dragule, dacă nu o ai, ai cum să o înveți niciodată, asta e clar. Trebuie să o ai. Cedarea nu merge învățată, nu e o lecție. Pur și simplu simți comuniunea dintre mine și tine și atunci cedezi. Iar dacă nu simți acea comuniune, te vei opune. De ce te vei opune? Mental explic logic și te atrag înțelesurile și explicațiile mele simple.
despre minte, despre non-minte, despre dincolo de aceasta. Corect. Dar te ating logic doar, te ating mental. La prima chestie care o să îți dau peste gură ego-ului tău, o să te rățuiești și o să te îndepărtezi. Și asta înseamnă că n-ai fost niciodată în comuniune cu mine, ci doar în contact, nu în comuniune. În comuniune poți intra cu mine doar atunci când, pur și simplu, cedarea este, se întâmplă. Comuniunea curge. Corect. Atunci, lucrurile, cum spunea doamna aici, Dana, domnișoara, doamna, inexplicabil, care se adâncește. Corect. Acolo este o comuniune. Altfel, n-avea cum să se întâmple. Iar dacă cumva simți că în tine ești rănit cumva, înseamnă că cedarea nu o ai. Și dacă nu o ai, vii degeaba la mine. Ce aș putea eu să te învăț? Când tu atâta timp te opui. Cel care intră în comuniune cu mine, pot să-l fac și idiot, pot să-l fac și prost, pot să-i spun cum vreau eu, acel om o să zâmbească. Acel om nu simte în el. Acel om simte comuniunea. Nici nu contează ce spun. Eu aș putea să vorbesc chiar în altă limbă cu el. El zâmbește. Are loc comuniunea. De la inimă la inimă. Majoritatea dintre voi intrăm în contact de la logică la logică. Eu vin cu comuniunea, mă ajut de logică, poate te molinez, eu lansez, poate. Așa că cedarea, ori o ai, ori nu ai. Dacă nu o ai, du-te în altă parte. Aici nu e loc ca să stau să te conving că asta e calea cea bună, să-ți depășești starea nasoală. Cu gânduri, să te duci ușor, ușor către prezent, apoi către văzător, către starea fără de gând. Dacă ești în comuniune, hai să reușești foarte repede. Dacă ești doar în contact cu mine, te aștept și peste 5 ani, și peste 6, și peste 7. Asta fac idioții de obicei. Adus aminte, trebuie să vă citesc. E prea simpatic. A scris o doamnă, am și blocat-o, bineînțeles. S-o găsesc, v-am intrigat, am găsit-o. O doamnă spiritualistă care credea că a înțeles lucrurile spirituale. Bineînțeles, a venit la un mini-event, l-am avut eu în ianuarie de 3 zile, dar doar informativ, doar for fun, a venit și a participat. Toate credințele pe care le avea, le-am zguduit în ea. A fost bulversată, pentru că ea crezuse că înțelesese spiritualitatea. Și când a ajuns aici, a văzut că nici măcar nu începuse. Cum dracu să o înceapă când nici măcar nu era în prezent? Cum? Unde să înțeleagă? În abstract? Doamne ferește. Așa era și, țin minte că am văzut un clip cât de curând, când Sadhguru era comparat cu Osho și când i-a zis cel care i-a pus întrebarea, știți că unii oameni vă compară cu Osho, Sadhguru era așa. De el nici măcar nu ține prezentul Sadhguru. Chiar am văzut acum 2 zile un clip de-a lui. În primele
În primele 4 secunde s-a pierdut în gânduri. Și era așa bucuros că lumea îl compară cu oșul ăla, care îi era imposibil să se mai piardă în gând. Așa cum confundă oamenii spiritualitatea cu spiritualitate. Cred că înțeleg. Chiar era un idiot, mi-a arătat cineva clipul, crezând că dacă rămâne aici centrat în prezentul ăsta larg și timp de 10-15 secunde se mai opresc gândurile, el credea că a transcens ego-ul. Ego-ul când este transcens și acum când vorbesc, mintea nu e. Pare absurd, dar nu e. Ăla care transcend ego-ul, pentru el nu mai există adormire. Pentru el, starea de vis, non-vis și veche sunt continuu. Iar dacă te afli vreunul care afli în chestia asta și asculți acest clip, să ții minte deep în tine, conștiința pedepsește întotdeauna mincinoșii. Mai ales care îi mint și pe alții. Hai că te minți pe tine singur. Te minți că speri, este în regulă. Dacă îi minți și pe alții, conștiința are grijă. Ca să-ți trimită oglindă. Bun. Să continuăm cu doamna, care e foarte, foarte amuzant. Când această doamnă dragă a văzut că este foarte, mega, super dificil, venea foarte agresiv fără să realizeze. Cu întrebări și frustrări imense. În penultimele dăți, nu mai știu care, îmi spunea Laurentiu, dar de ce minte atât de puternică? Toată viața n-am sesizat-o că este atât de puternică. Și am explicat. Așa ai avut-o toată viața, agresivă, dar neavând măcar prezentul, nu prindeai, te pierdeai în ea. Și atunci, cum puteai să fii conștientă de minte dacă tu nici măcar nu erai în prezent ca să o prinzi? Corect, când a început cât de cât să stea în prezent, a văzut cât de gălăgioasă-i propriei minte, s-a speriat categoric. Și a bulversat-o chestia asta categoric. Ăștia sunt spiritualiștii din, nu neapărat din țară, de peste tot din lume. Citesc multe cărți și cred că înțeleg. Iar când vine ceva și zgude și pune să muncească, băi, nu vor, le frică. Corect. Corect. Și îi spuneam mereu o vorbă care mi-a venit și atât de pură și atât de frumoasă. Îi spuneam, primește, dar nu-mi cere nimic în schimb. Și încă o dată. Primește, dar nu-mi cere nimic în schimb. Ea mi-a spus că a înțeles și că a primit. Numai după felul în care a zis am înțeles, clar nu înțelesese. Și după felul în care a afirmat că a primit, nu primise absolut nimic. Eu spuneam primește, dar nu-mi cere nimic în schimb. Deschide-te la comuniune, lasă grația să curgă, dar în schimb nu-mi cere absolut nimic, lasă-mă să fiu așa cum sunt eu. Nu-mi cere. Asta înseamnă primește, dar nu-mi cere absolut nimic. În schimb, deschide-te nu la contact, ci la comuniune, primește și lasă-mă în pace. Du-te în lumea ta și fă ce vrei. Bun. Și toată mai venea cu câte o întrebare, vă dați seama, întrebări. Și apoi îi spune iarăși, primește, dar nu cere nimic în schimb. În întrebări îmi cerea multe chestii, fără ca să realizez. Nu ca să-i răspund doar la întrebări, îmi cerea și alte chestii, dar nu realiza. Bun, nu, noi nu vorbim aici de chestii sexuale sau ceva, nu, este exclus.
îmi spunea că marii maestri sunt într-un fel, sunt într-un alt fel. Ea nu înțelegea că trebuie doar să primească. Dar să nu ceară nimic în schimb. Dacă nu-i plăcea, nu-i place sau nu-i plăcea, este liberă să facă ce vrea. Corect? Corect. Și ultima oară când îi spun primește, dar nu-mi cere nimic în schimb, îmi răspunde în felul următor. La serviciu e un coleg, între noi doi fiind o animozitate reciprocă, fără înțeles uneori cu înțelesul alteori, amândoi având de fapt mecanisme de apărare active. A fost suficient ca eu să fiu în nevoie și să o recunosc și să cer ajutorul lui, în același timp eu făcând deja ceea ce el avea nevoie. Și frumusețea din noi doi a spart gheață. Și încă o dată, i-am spus primește, dar nu-mi cere nimic în schimb. I-am răspunde felul următor, am primit, am zâmbit și am spus nu era aici dacă se întâmpla. Și am scris suficient, adică lasă-mă în pace că nu înțelegi lucrurile. Și ea mi-a scris apoi acel text că a primit, de fapt, ea ce vrea să zic. Ea a crezut că eu mă referam la primește ca să primească viața în felul ei cum vine și a întâlnit un coleg de care s-au amorezat ei, s-au sexualizat acolo, s-au puțuit ei în felul lor, treaba lor, și a crezut că a primit. Eu îi spuneam, primește, adică deschideți mintea logică și lasă comuniunea să se întâmple, părăsește contactul și accesează comuniunea și fă ce vrei în viața asta. De-aia credea că ea primise, de fapt, că primise o pulă. Și tipa respectivă a zis că toată viața ei a fost spirituală. Și la sfârșitul vieții ei, sfârșit, mai are peste 50 de ani, ea a crezut că, eu îi spun să primească, că totul se rezumă la un mușchi sculat. Aoleu, în momentul respectiv i-am scris, Doamne ferește, ce spui și unde crap? Și am dat bloc. Ce poți să faci altceva la o asemenea făptură cerească care i-a primit un mușchi sculat? Bă, fraților, spiritualitatea nu înseamnă celălalt, spiritualitatea nu înseamnă sexualitate, spiritualitatea nu înseamnă energie, spiritualitatea nu înseamnă religie, spiritualitatea înseamnă să transcenzi vocea aia din cap pentru totdeauna, nu să oprești. Fiindcă oamenii înțeleg total greșit ce înseamnă transcenderea ego-ului. Ei cred că, mă corectez. Ei nici nu înțeleg că ego-ul este eul mental, iar ceea ce dezvoltă ei sunt gândurile. Dragilor, când vă opriți gândurile, indiferent ce metodă folosiți, respirația, observarea lucidă, largă, vă opriți doar gândurile. Ego-ul, de ego nici nu v-ați atins. Deci cei care pot să-și oprească gândurile, mai prin respirație, mai prin hatha yoga, mai prin vederea panoramică dezvoltată de Laurentiu Marga. Băi, dragilor, doar vă opriți gândurile pe gânditor, mai aveți 4-5 ani de zile, muncă asiduă zi de zi ca să-l transcendeți. În niciun caz, în niciun caz, nu-l poți opri pe gânditor. Gândurile ți le poți opri pe gânditor niciodată. Și ia aminte de aici ca și de la Laurentiu Marga.
Gândurile ți le poți opri pe gânditor, tu nu poți să-l oprești niciodată în viața asta. Nimeni nu l-a oprit, nimeni nu o să-l oprească și nimeni nu o să poată. Dar nici nu aveți idee despre ce vorbesc. Chiar și după transcenderea egoului, încă mai este o etapă de transcens. Nici pe asta nu știți. Dar până să vorbim de asemenea povești, hai să rămânem la gânduri. Hai să rămânem la prezent. Cei care rămân în prezent, să știți, dragilor, că încă au gânduri. Își pot opri gândurile printr-o tehnică a vederii? Nu e greu, este foarte ușor. Dar gândurile revin, că sunt ale dracului de insistente, corect? După foarte multă muncă, asiduă, gândurile rele o să se distrugă, apoi o să rămână în gândurile bune. Și alea trebuie să date la o parte. Apoi când și gândurile bune sunt date la o parte, rămâne gânditorul, dragilor. Cale lungă, cale lungă. Chiar am văzut zilele astea o grămadă de oameni și pe YouTube și pe Instagram cu tot felul de trăirea prezentului, cu ochii fixi. Bă, stau așa și mă uit și mă amuz. Bă, nimeni n-a vorbit de prezent. Bă, nimeni să vorbească și să trăiască prezentul. Trebuie să apară bărbosul ăsta să vă explice. Țineți minte diferența între contact și comuniune. Țineți minte acest aspect foarte important. Intră în comuniune și, cum spunea tipa respectivă, Dana, se întâmplă lucruri extraordinare. Intră în contact cu mine, adică logic, și imediat când eu o să spun anumite afirmații, iar trecutul tău nu este de acord cu acele afirmații, vei respinge. Corect. Fiindcă erai doar în contact cu mine. Eu nu vreau contact. Nu-mi doresc contactul. Contactul e pentru oameni neinteligenți. Comuniunea e pentru oamenii care simt. Ei nu trebuie să înțeleagă lucrurile, ci le simt și atunci le înțeleg. Prin simțire, nu prin logică. Seara ușoară, încerca să fiți nu în contact, ci comuniune.